Ediția 2023 a concursului Golden Tulip s-a desfășurat pe scena Filarmonicii din Pitești și a cuprins mai multe secțiuni. Profesorul de canto Gina Pavel a avut reprezentanți la toate categoriile competiției, obținând premii foarte importante. Sunt bucuroasă să vă anunț că împreună cu elevii mei am luat parte la festivalul Golden Tulip din Pitești, alături de organizatoarea acestui eveniment, Adina Sima, o prietena mea de suflet, pe care o și pup, și am avut bucuria de a avea 4 câștigători, și anume trofeul festivalului a fost câștigat de Ana Maria Picurici la categoria 17 ani. Victoria Burlacu a luat premiul 2, categoria 17 plus, Ana Lemnaru premiul 2 și Andrei Petrescu a primit un premiu special din partea Teatrului Ion Dacian, o invitație specială pentru un musical, ceva. Nu știm exact ce, dar o să aflăm. Dar cum un premiu foarte important. Gina Pavel spune că în spatele acestor premii stau sute de ore de repetiții. E muncă foarte multă. Ei sunt deja... Cea care a luat trofeul e eleva mea de 11 ani deja. E un pic bătrână. Ceilalți au și ei 4-5 ani deja. E o muncă enormă depusă și din partea lor și din partea mea. Dar cred că noi facem echipă bună de ceva ani încoace. La categoria cea mai mică de vârstă, 7-11 ani, s-au înscris 22 de concurenți din 3 țări, Republica Moldova, Italia și România. Printre aceștia s-a numărat și Victoria Burlacu. Ea are 11 ani și face canto de la 4 ani. Am participat la categoria de 7-11 ani. Emoțiile m-au copleșit, dar după aceea au dispărut, deoarece profesoara mea, Gina Pavel, mi-a spus că am cântat foarte bine. To choose, so that if I arrive at was I grow, is this where I'm supposed to be at all? I don't have the answers now today. It's like nothing makes the questions go away. What would I give to see if the price was free? Eu de la 4 ani cântam muzică populară, pop, și eram foarte atrasă de asta. Iar părinții mei mi-au dat o șansă și au spus: Victoria, hai să mergi tu un pic la canto, să vedem ce poți tu să faci. Pasiunea ei pentru muzică s-a născut în sânul familiei, alături de bunicul ei, care s-a stins, Victoria continuându-i visul de a cânta. Bunicul meu cânta la orgă și, din păcate, nu mai este printre noi și asta mi-a dat mie viață pentru a cânta. O altă categorie a concursului a fost aceea de 17 ani plus. La această secțiune s-au înscris 5 concurenți din România și Republica Moldova, printre care și Ana Maria Picurici din Câmpul Lung. Vocea ei a impresionat atât de tare pe membrii juriului format din nume sonore ale muzicii naționale și internaționale, încât i-a fost conferit marele trofeu. Am avut niște emoții mari, nu mă așteptam, a fost copleșitor, așa, ca să cuprind într-un cuvânt amalgamul de sentimente, dar a fost o experiență foarte frumoasă. Mulțumesc organizatorilor, juriului, care a fost de excepție, și sunt foarte fericită. Ana Maria face canto alături de Gina Pavel de 11 ani și a înregistrat un real succes de când este îndrumată de aceasta. Am început să cânt de la vârsta de 11 ani. Pasiunea am descoperit-o oarecum din întâmplare. Tot cântam așa prin casă și părinții mei au decis să dea o șansă
de a lua lecții de canto și așa a luat amploare. De 11 ani tot continui. Ana Maria spune cu emoție că profesoara ei de canto este pentru ea ca o a doua mamă. Pe lângă faptul că este un mentor genial, e parte din familie. O consider ca mama mea. Ne leagă mai mult decât o relație profesor-elev. Ana Maria are în palmares foarte multe premii importante. Stars of Song. Am fost norocasa câștigătoarea trofeului Marcel Pavel. Tot la un concurs foarte important, Argeș Fest, am fost câștigătoarea marelui trofeu și locului întâi. Am fost și pe la Slobozia, am câștigat și acolo trofeul grupei. Sunt mai multe. Tânăra urmează studii muzicale la o facultate din Pitești și se mândrește că este deja membră într-un band renumit alături de profesoara sa. Datorită doamnei Gina, îmi continui studiile în muzică și sunt foarte fericită. Și pot să anunț cu fericire că sunt parte din trupa doamnei Gina Pavel, Jetic Band, și asta pentru mine este o mare realizare pe lângă concursurile pe care le-am câștigat. La concursul Golden Tulip a participat și Teodora Cățoiu. Aceasta a reprezentat România la categoria 12-16 ani. Pentru mine această experiență a însemnat foarte mult pentru că am depus efort la fel ca la toate celelalte și mi-am creat experiență, mi-am depășit emoțiile pe scenă și am reușit să cresc ceva frumos, zic eu. Chiar dacă la acest concurs nu a câștigat decât experiență, Teodora are multe premii la activ. Am câștigat la festivalul din Sibiu, Hermăsat Fest, locul 1, în Slobozia, locul 2, în Moinești, locul 3, așa, prin țară. Organizatorii concursului internațional de muzică Golden Tulip Pitești 2023 au fost Asociația Muzicando Conadina Sima și Primăria Municipiului Pitești.